Porsche 911 Turbo, un nume, o legendă și probabil cel mai atrăgător și frumos automobil de sport din toate timpurile. Din 1964 până în zilele noastre, producătorul din Stuttgart a fabricat în esență aceeași mașină, restilizând-o și adăugând diferite formule tehnice, însă păstrând aceeași imagine de ansamblu pentru mașina care a consacrat această marcă. Dintre toate, versiunea cu codul intern 930 este acel vehicul care definește, am putea spune, cel mai bine imaginea Porsche. Acesta este clasic și sportiv, agresiv și puternic, imaginea bărbăției pure și oferea celui ce o conduce imaginea pură a gentlemanului perfect, elegant și încrezător. Dar pe cât este de fascinantă, pe atât de greu este de obținut. Această magnifică versiune a fost fabricată în două versiuni, cu motoare de 3 litri între 1975 și 1977 și respectiv 3,3 litri între 1978 și 1989. Mașina dispunea de o motorizare specifică acestui constructor, respectiv motorul cu 6 cilindri opuși răciți pe aer, dar în această versiune fiind alimentați prin turbocompresor. Astfel, cilindrea mărită și prezența supraalimentării ofereau acestei mașini puteri nebănuite. Folosirea conceptului totul spate și adăugarea turbinei făcea acest automobil dificil de condus și trebuia să dai dovadă de o înaltă sensibilitate la volan în condițiile unui drum cu aderență scăzută, dar nu numai. Comportamentul supravirator și surpriza de putere pe care ți-o făcea motorul în momentul când turbina intra în acțiune era de-a dreptul impresionant. Însă dacă puteai să stăpânești acest bolid de competiție, treceai în mod sigur de la conducător auto la pilot, iar cei ce au urcat într-o mașină pilotată, fie și ca pasageri, știu ce zic. Condusul este una și îl cunoaștem cu toții, iar pilotajul este alta, oferind o perspectivă complet diferită vis-a-vis de ce poate și ce nu poate un automobil. Ori acest automobil tocmai acest lucru făcea, te invita în lumea celor care pilotează fără să fii pregătit pentru asta. Știu că față de alte creații moderne are doar o putere modestă de 256 de cai putere și 329 de Nm, însă felul cum era livrată și sălbăticia mașinii era mai importantă ca cifrele în sine. Și pentru că veni vorba de cifre, trebuie să știți că versiunile ulterioare, cele cu cilindria mărită la 3,3 litri, dezvoltau 296 de cai putere și respectiv 412 Nm cuplu. Pentru o mașină așa de mică și relativ ușoară, valorile erau mari și mult peste standardul acelor ani. Astfel, masa era de 1210 și respectiv 1379 de kilograme și măsura 4291 de milimetri în lungime. În aceste condiții, performanțele oferite erau năucitoare, timpul necesar atingerii a 100 de km la oră, cifrându-se în jurul a 5 secunde. Și pentru cei ce nu știu, această valoare este și a fost performanța unui automobil de competiție. Identic se întâmpla și în ceea ce privește viteza maximă obținută, care se întindea pe o plajă de la 250 până la 278 de km pe oră. Astfel, similar cu performanțele unei mașini construite pentru circuit. Mașina era o construcție pură de putere, simplă și eficientă, acest lucru fiind remarcat și datorită transmisiei mecanice care mult timp a fost doar cu 4 rapoarte de viteză. Doar spre final, folosind cutii G-Track G50, au mai adăugat și al 5-lea raport. Mai simplu spus, seria 930 de la Porsche nu a fost o mașină de șosea, ci o pură mașină de competiție scăpată pe stradă și acest lucru se vedea imediat nu numai datorită performanțelor de pe foaie, ci și imaginii generale pe care o afișa. Capota plonjată și imensul eleron de la spate, asociat cu habitacul concentrat pe șofer, arătau lumii imediat de ce era în stare acest automobil de excepție. Forma era dată de scop și aici apărea frumusețea, acea frumusețe care nu poate fi înlocuită cu nimic, motiv pentru care acest automobil este și va fi o legendă.